Dacă îți zic că Istanbulul pe 4 nopți ne-a ieșit cât un weekend la noi în România, mă crezi? Istanbulul te lovește ușor cu atmosfera lui. Chemare la rugăciune, miros de simit cald, claxoane în fundal și un cer care parcă are mereu lumină bună de film. Într-o oră ești în liniștea unei moschei care te face să vorbești în șoaptă, iar în următoarea ești într-un bazar unde lumea negociază ca sport olimpic. Apoi, ca să fie complet, urci pe un iaht, pe Bosfor, și vezi cum Europa și Asia se privesc peste apă din ambele părți. Îți dai seama că ai venit pentru un city break și ai primit o poveste. În 4 nopți am bifat moschei spectaculoase, palate pline de aur și opulență, mâncare turcească pe repeat și bazare care te înghit cu fake-uri la fiecare colț. Și partea cea mai tare, nu doar că a fost spectaculos, a fost și incredibil de accesibil. Hai să-ți arătăm cum a fost. În moschee era un miros așa de picioare nespălate. Zici că la insula iubirii ne transport. Să zic că aici e mult mai fain, deci de 10 ori mai fain și e gratis. Hai, când ți un pic foame, bagi un corn la 2 lei. Acest all-inclusiv religios din Istanbul, că la noi i-ar pune când intră în biserică să se descalțe. Hello, suntem Caprăvădiții, Răzvan, Brighi și suntem în Istanbul. Deci, uită-te la Mureș ce avem. Știți că vă ziceam că avem cel mai de căcat aeroport din țară? Ei bine, aeroportul s-a modernizat între timp și uitați ce terminal avem. Bine, atâta tot că avem o singură destinație. De aici există doar 5 zboruri spre Budapesta, dar wow! Vai, ce dor ne-a fost să zburăm, să fim aerieni așa un pic. Am venit la Târgu Mureș, Budapesta, jumătate de oră și de aici urmează să avem peste 3 ore zborul spre Istanbul. Nu-i mai bun decât un sandwich din ăla overpriced. Așa se zboară cu low cost. Am ales să venim să facem un city break cu ocazia zilei soacrei mele, pentru că în fiecare an încercăm să mergem undeva cu ei de ziua ei. Și gata, am ajuns în Istanbul după o oră și 30 de minute de zbor din Budapesta. După aia am mai făcut încă jumătate de oră pe pistă. Acum am mai făcut jumătate de oră până la Arrivals, că uite. Da, până să ajungem la ieșirea din aeroport, probabil mai durează jumătate de oră. Nu de altceva, dar suntem în unul dintre cele mai mari aeroporturi din lume. Am venit cu Wizz, pentru că e sfântul Wizz, e ieftin și așa mai departe. Am zburat Târgu Mureș, Budapesta, Istanbul și tot zborul ăsta dus întors pentru noi doi ne-a costat 900 de lei. Tot zborul, 4 zboruri pentru amândoi. Am ajuns la ora 10 și 10, iar de aici urmează să avem un transfer privat la aeroport. Ne-am luat transferul prin Zip Transfer, vă zice mai încolo detalii. Uite. Zici că la insula iubirii ne transport. Da, la Bonfire. Merge la Bonfire acum. Bun. Și deși am ajuns la ora 23 și jumătate, vă facem un scurt room tour. Nu de altceva, dar dacă nu vă arătăm acum camera, o să arate dezastru după. Camera e mică și o să... Știam că o să fie mic. Știam că o să fie mică, că așa e în Istanbul situația și nu ne-am axat pe asta. Intri aici, ai o zonă de depozitare. Apoi, intri aici, ai patul, Viu la stradă cu haos. un mic televizor aici și acolo e geam. Aici iarăși avem un geam care aici e o stradă cu haos, să zic așa. Cam asta se vede pe geamul nostru. Și avem aici o baie foarte mică, adică intri în baie, ai chiuveta, ăsta eu și ai aici un duș. Cam asta e camera. O să vă dau mai multe detalii mâine, acum ne culcăm.
voiam oricum să mergem undeva într-un city break unde e vreme mai bună decât acasă, acasă e un grad. Și aici, după cum vedeți, suntem în tricou, cămășuță, o bluziță. Adică e cam 20 de grade aici. 17, 18, 20 de grade pe aici. Da. Bună dimineața din Istanbul. Primul pas, mergem și ne luăm cartele de transport. Se numesc Istanbul Card și în teorie ar trebui să le poți achiziționa cam de oriunde, de la orice stație de metrou, de tramvai. Hai să ne luăm, să ne putem deplasa. La urmă, cu cardurile de transport costă 15 lei. Te costă să-ți iei cardul și apoi mi le-am încărcat cu încă 20 de lei și costă o cursă 3,50 lei când te urci într-un bus sau în tramvai sau în metrou, în orice. Și am ajuns la Hagia Sophia, acest all-inclusiv religios din Istanbul, nu de altceva, dar clădirea asta a fost pentru vreo 1000 de ani a creștinilor, după aia a fost moschee, după aia muzeu, acum iarăși moschee, deci se schimbă. S-ar putea peste 100 de ani, când vedeți clipul ăsta, să fie iarăși altceva. Prima mini-țeapă este șarfa lui Brighi. Am luat aici chiar din față de la Hagia Sophia, am negociat-o de la 120 de lei la 70 de lei. E enorm, deci nu merită mai mult de 10 lei chestia asta, doar că are nevoie și nu și-o luat, așa că încercăm să intrăm. Aia e coada? Hai să ne punem la coadă. Am luat bilete aici, am stat la coadă și ne-au costat biletele 125 de lei de persoană, 25 de euro, cam așa vine. Doar ca să vizualizăm situația, deci n-am luat și pentru muzeu și pentru alte chestii, să intrăm în detalii. Atâta numai că, din ce vedeți, și în exterior și în interior e plin de schele. Se lucrează la restaurarea clădirii, așa că parcă îți strică un pic din view treaba asta. Dar altfel e o atmosferă ca în orice biserică de orice tip. Gălăgie, din păcate, deși se cere să se facă liniște, nu se face. Acum știu că e veche clădirea, dar uite cât de neîntreținută e. Probabil că, nu știu, au folosit materiale aiurea când au făcut-o sau au întreținut-o cu materiale aiurea, dar uitați-vă cât de degradați sunt pereții. Vedeți? Exact cum vă ziceam. Deși suntem într-o moschee, este plin de mozaicuri creștine cu Isus, cu Sfinții Apostoli. Legat de treaba aia cu chestiile care erau acoperite, cu pânzele alea care acopereau pe mozaicul cu Fecioara Maria, sunt chestii creștine și fix deasupra locului de rugăciune de acum al musulmanilor și cumva de asta sunt acoperite, ca cumva să nu se vadă în momentul în care ei se roagă în zona lor. Asta e motivul. Acum, să vă zic sincer, nu știu dacă merită 25 de euro să vedeți. Nu știu, personal mi s-a părut destul de neîngrijită. Da. Moschea, da. Adică nu. Poate așa e stilul clădirii, e adevărat, dacă mai plăteam încă sau 25... poate aveam așteptări prea mari. Corect. Mai ales că a fost și la catedrale și la alte moschei. Da, la Abu Dhabi, de exemplu, da, bine, adică acolo merită și 100 de euro. Exact. Deci, cam asta a fost cu moschea asta. V-am zis cât am plătit, se mai putea plăti încă 25 de euro dacă voiați să vedeți galerii și alte mozaicuri și alte chestii ascunse, doar că nouă personal ne-au ajuns. Deci, cred că mergem vis-a-vis la Moschea Albastră. Încă un simit înainte. Și asta de vis-a-vis este Moschea Albastră. Intrarea este gratuită și se poate vizita când nu sunt rugăciuni. Papucii jos. Astea, în această din ăștia. Jos UGG-urile. Nu e mizerie, da? Da, sigur e curat pe aici. Dacă te pune să te descalți.
Mă rog, cine se spălă pe picioare. I-am luat. Uite, poți să ți pui aici, Brighi nu și pune, că n-are încredere în oamenii ăștia Păi serioși. pe lângă că n-am șosete, nu vreau să rămân fără papuci. Cum ar fi? Să zic că aici e mult mai fain, deci de 10 ori mai fain și e gratis, comparativ cu dincolo unde plătești 25 sau 50 de euro și nu prea e fain. Și o chestie foarte interesantă, scandelabrele acelea au formă de ou de struț. Ei la vremea respectivă credeau că ou de struț alungă păianjenii și nu voiau să aibă pânză de păianjen în moschee, așa că au adăugat peste tot acele candelabre stil ouă de struț pe care le vedeți aici și sunt prezente în toată moscheea. Dar e stil sau chiar e ou? Chiar e Fain. ou de struț. Deci nu e stil ou, e Nu, din este ou. din ou de struț, da. Gândiți-vă că la noi i-ar pune când intră în biserici să se descalțe. Cine, Doamne, ar asculta? Că la noi nu ascultă nimeni ce să nici facă. măcar să se facă, nu știu, Liniște. sau să nu folosească telefonul în biserică sau alte chestii. Dar aici oamenii chiar respectă, which is nice. Și mi-am dat seama de o chestie că eu cred că dincolo se plătește tocmai pentru că ei vor să inhibe promovarea chestiilor creștine care sunt acolo. acolo. Aici totul e muslim și nu plătești nimica și mult mai foarte spectaculos. fain, E restaurată super. recent, arată foarte șmecher. Singura chestie un pic nășpuță este descălțatul, asta pentru că, nu știu dacă știți, dar turcii nu sunt atât de curați. Foarte mulți puta transpirație, astfel că indirect le put și papucii. Și cumva în moschee era un miros așa de picioare nespălate, which is... Și de peste tot din moscheile astea poți să-ți iei Coranul, gratis se găsește Și pe foarte în multe moschei, limbi. despre toate limbile. Și ni l-am luat, eu sincer chiar vreau să-l citesc, adică am citit Biblia și de ce nu să citești Coranul? Am înțeles că nu e foarte diferit. Pe partea de chestii originale, zero. Nu există nimic original aici. Nu există parfum original, nu există Adidas original, nu există genți originale. Totul e contrafăcut, Și foarte ieftin. exagerat de ieftin. Așa că nu se recomandă shoppingul de aici. Luați doar amintiri. Am venit acum să vedem Spicy Bazaar, se numește locul ăsta, și arată într-un mare fel, chiar frumos. Ok. Și așa se traversează o arteră aglomerată pe sub drum. Nici nu suntem mulți. Fake-uri peste fake-uri. Literally, peste tot. Adică, uite-te, la 80 de lei exact ce am eu în picioare. Eu exact ăștia am în picioare acum. Și am dat pe ei vreo 4-500 de lei când i-am luat. 4-500, poate 6-700. Exact. Și aici ai găsești cu 80 de lei. Mamă, dar Uite, greu ăsta e avansez pe fain. aici. Nu, bine. Și uite ce ne-am luat. Eu mi-am dat aici un Adana Kebab sau Aldana Kebab, nu de altceva, am un prieten așa. Și aici și-o luat, ce v-ați luat aici? Caserolă de pui, care efectiv încă fierbe aici în fața noastră, hummus, cartofi prăjiți, pita și cafele. Cam asta să mâncăm aici. Nu, bine, am sfințit tot aici, a fost mega delicios, chiar dacă localul nu arată așa cum ne-am fi dorit. Aici e Galata Tower, aici am mâncat noi, foarte, foarte delicios și ne-a costat masa, vă zic exact, 316 lei. Tot ce am mâncat acolo, toate persoanele. Foarte bun, foarte gustos, personal recomandăm. Nouă nu ne vine să credem cât de mici sunt prețurile la suveniruri. Suntem lângă Galata Tower, pe o stradă foarte principală și efectiv sunt magneți la 1 leu. What? Unde găsești într-o zonă turistică, în ce
țară găsești magneți la 1 leu bucata. Bună dimineața din nou din Istanbul. După cum v-am zis, noi stăm în zona Taksim, așa că acum mergem astăzi în zona Dolmabahce ca să vizităm Palatul Mare al Istanbulului, unul dintre cele mai spectaculoase palate. Aceeași securitate ca și în Egipt, nu ai voie cu microfoane, cel puțin aici la palat, așa că microfoanele ne-au fost confiscate, așa că dacă nu ne auziți bine, știți de ce. Gata, am luat tichete, e 180 de lei de persoană. Hai să mergem să vedem ce vedem de 180 de lei la acest palat minunat. Mamă, greu cu audio guide-urile, trebuie să dai ori un pașaport, ori 100 de euro, m-am chinuit acolo că eram singur. În fine, hai să vedem ce învățăm. Chiar e șmecher palatul ăsta. Deci chiar îi pe opulență, aur, cristal, camere superbe și audioguide-ul zice chestii interesante din camerele respective. Am Adică văzut. nu-ți dă informații din alea, hai să povestim, să fie. Chiar e foarte interesant. Mi-a plăcut maxim. E foarte interesant că vedem camera lui Ataturk, ultimul, să zic așa, murit. da, unde a Patul murit, în care a murit, da. exact, și unde s-a oprit ceasul unde a murit el. Foarte interesant. Deci, asta chiar merită. Da. Deci noi am văzut acum haremul, Dar nu unde mergem la stătea ceas, sultanul împreună cu nevestele lui și toate gagicile lui. Muzeu de ceasuri. Dar acum mergem să vedem Mergem la palatul. ceasuri? Da, asta și mai spectaculos a fost, cel puțin din punctul meu de vedere. Am Mi-a văzut. plăcut mai mult la harem. Da? Păi era spectaculos aici, dar acolo povestea mi-a plăcut mai mult, era mai familiar așa. Astea două chiar merită, neapărat. Hai, Bravo mie că le-am găsit! bravo. Deci, locul ăsta spectaculos e strict pentru poze, nu de altceva, dar moscheea asta e mică, dar în același timp spectaculoasă, fiind pe malul Bosforului. Și acolo în spate aveți podul peste Bosfor, care e și mai spectaculos. Și am venit iarăși în zona Galata Tower. Ideea este că nu cred că o să urcăm în turnul ăsta. De ce? Pe lângă faptul că e coadă, costă 30 de euro să urci turnul ăsta până sus și să te uiți de acolo la oraș. Doar că nu e cine știe ce, adică da, e un pic deasupra clădirilor, probabil că e viu spectaculos, însă nu știu dacă merită chiar așa, ținând cont că ne-am urcat și în chestii mai înalte. Am venit să mâncăm într-un loc mega turistic, chiar aici la Galata Tower. Ca să vedeți cât de câștigat îs eu. Brighi s-a pus acolo, da, are poze șmechere cu Galata în spate. Eu nu am, dar eu pe întreaga cafea pe care am savurat-o și pe întregul cheesecake m-am bucurat de view-ul ăsta. Deci eu sunt mai câștigat. Cel mai frumos lucru din view-ul ăsta este E overpriced, da? overpriced, da. Da, deci San Sebastianu a costat 45 de lei și cafelele 27 de lei, deci undeva la vreo 160 de lei.
O nouă dimineață din Istanbul, a treia zi. Astăzi mergem din nou în zona celebrelor moschei, că mergem la moscheea lui Suleiman. Și cred că dacă vă arăt cadre cu moscheea albastră, e identică. Deci chiar nu e deloc diferită. Deci că strase la indigo, ce drept, și aici ai foarte puține lume, nu știu de ce. Da, dar personal nu mi se pare că e foarte diferită de cealaltă, de Blue Mosque. Foarte semnătoare. Da, și era un pic mai mare. Eu cred că e fix ca la noi, știi cum e? Dacă intri într-o biserică ortodoxă, cam mai intrat în toate. Mi-a plăcut aici, mai mult decât celelalte din punct de vedere că E puțină nu e lume. aglomerat. Da. Și în esență e cam același lucru. Mergem acum, uite acolo sus, la Nova Cafe, să-i fac niște poze lui Brighi. Deci, uite, aici poți să vii la Nova Cafe, te pui, bei un cappuccino frumos cu viu asupra Bosforului și asupra orașului și noi venim chiar lângă și fac la Brighi niște poze, amintiri. Deci 30 de euro vă costă de persoană să vă faceți poze aici singur. Dacă vreți cu alții să vă facă ei de astea profesionale cu rochițe sau alte chestii, 70-80 de euro. Deci să știți la ce să vă așteptați. Deci noi efectiv intrăm aici pentru experiență mai mult, nu neapărat pentru că vrem să luăm ceva, pentru că totul e dezastru pe aici. Da, hai să vedem cum se comportă cel mai mare bazar din Istanbul. Da. Un lucru foarte interesant e că îi lume înăuntru la tarabele unde scrie fixed price. Lumea s-a săturat să negocieze cu turcii. Așa că unde scrie că e preț fix, unde nu se negociază, îi plin de oameni și de turiști care cumpără. Nu m-am ales cu niciun cadou. Da, nu am luat nimic din bazar. Mi se pare că pentru că e Ba da, am luat un magnet. un magnet, în fine, nu se pune. Pentru că e atât de turistic, își permit să pună prețuri mult mai mari. Nu de altceva, dar dacă vă duceți pe străzi lăturalnice, gen random din oraș, găsiți suveniruri la prețuri mult mai mici decât în bazar. Da, bune. Hai, când ți un pic foame, bagi un corn la 2 lei, 4 lei ăsta cu Nutella. Hai că e bine. Foarte frumos. Am venit acum să mâncăm la Lotti. Lotti? Lotti. Lotti Points. Foarte frumos arată localul. Astea sunt starterele, ceva dipuri pe aici. Păi hummus și hummus și indiane. Toate chestiile lor. Cam asta ne-am luat. Eu mi-am luat un chicken kebab, clasic aici, că au zis că e bun. Tata socru nu se dezminte o pizza, îi dor de Italia. Aici ceva crochete de chicken și Brighi ceva falafel aici cu dipurile astea care sunt pe aici. Ce bun e ăsta! Hai, am mâncat chiar bine. Eu am terminat din farfurie. Singurele chestii care au rămas sunt dipuri din astea și puțin cartofi, dar în rest am mâncat foarte bine. Și foarte delicios, arată bine, e curat și la baie are notă mare. Recomandăm localul ăsta. Ne-a costat masa aici 465 de lei. Ați văzut, startere, feluri principale, limonade, ape. Apa a fost destul de scumpă. Asta pentru că ne-a adus San Pellegrini și ne-a adus apă. Era o sticlă mare de apă, 42 de lei. Mergem acum să ne dăm cu barca. Am rezervat o croazieră pe Bosfor. Am luat turul ăsta de pe Booking, vă pun exact cum se numea, ceva. Este croazieră la sunset pe Bosfor și de asta plecăm la ora 4, pentru că acum pune soarele pe la 5:30
să vedem și noi apusul frumos. A costat turul ăsta cu iahtul, cică pe Bosforus pentru 2 ore, 105 lei de persoană, ci că o să ne dea și băuturi și ceva dulciuri și o să ne prezinte cum ar veni orașul de pe Bosforus. Deci, noi aici vedem Marea Neagră, da? Aici, asta e delimitarea de intrare în Marea Neagră, că Bosforul asta am învățat că delimitează, e canalul de legătură între Marea Neagră și Marea Marmara. Și uite, asta e Marea Neagră. Deci dacă notăm de aici până acasă, La Constanța? la Constanța nu mai poate fi mult. Cum a fost, iubire? Fain, foarte fain. Da, foarte multe informații, deci a fost o ghidă care a turuit 2 ore în continuu despre toate părțile interesante. Despre clădirile din jur. Și despre partea europeană, și despre cea asiatică, și despre cea europeană, și despre partea veche, clădiri, istorie, chestii interesante. Ia, chiar merită. Ne-a dat și niște chestii drăguțe să ciugulim. Deci uitați cât de aproape stăm de piața Taksim. Aici este piața Taksim și acolo, pe strada aia, la 100 de metri, este hotelul nostru. Iar ca și cazare am ales un hotel, să zic așa, mediu, pentru că nu am stat, din afara faptului că ne-am dus seara să dormim în hotel, am zis, băi, să fie cu review-uri bune, cazare bună. Da, avea notă bună, undeva la 9, undeva în jur de 9. 8,7, cam așa, da. 8,7. Da, am stat foarte central, e un hotel de 4 stele și ne-am luat cu mic E un dejun. hotel de tip butic, ceea ce e fain. Am avut și mic dejun. Mic dejun nu pot să zic că e cel mai fain din viața mea. E Da, avea foarte aici de alege, bază. da. Camerele mici, ca așa sunt Foarte camerele mici, aici, da. chiar foarte mici și deloc izolate. Deci neapărat aduceți-vă dopuri de urechi sau căști noise Asta acum cancelling. depinde unde prinzi camera. Ai mei au cameră cu undeva la curtea interioară, viu, și nu-i gălăgios ca la noi. Deci hotelul, să zic așa, acceptabil și el și am plătit pentru 4 nopți aici la hotel cu mic 350 dejun, de euro. 350 de euro o cameră. Deci noi 350 de euro, 350 de euro socrii. Din punctul nostru de vedere, acest city break este foarte budget friendly, adică accesibil pentru toată lumea. De ce? Per persoană, ieșirea asta ne-a costat 260 de euro de persoană. Cazare plus zbor. Nu luați prețul ăsta ca un preț final. Pe lângă asta se adaugă chestiile Pe care le faceți aici, turistice, le mâncarea vizitați. și așa, care prețurile sunt foarte bune aici. Lucrurile astea de vizitat sunt un pic mai pricey, dar în rest mâncarea și suveniruri și totul e foarte accesibil. Mulțumim că ne-ați urmărit, vă mai arătăm în ce aventuri mergem și vă recomandăm să mergeți și voi acolo. Pa!